noi practici dictatoriale, deci avem pentru prima dată o asumare a răspunderii pentru buget, ceea ce nu se regăsește în niciun stat democratic la momentul actual și nu a fost vreun precedent până la momentul actual. Suntem aici în fața dumneavoastră pentru că ne-am asumat responsabilitatea în fața societății civile de a le reprezenta interesele. Suntem aici în fața dumneavoastră pentru că suntem trei persoane care am votat declarația de independență și așa cum am mai spus, acest vot de atunci, de 1991, ne urmărește pe parcursul întregii vieți și avem responsabilitatea de a nu admite dictatura, de a promova democrația, demnitatea și de a nu admite ca cineva să pună mâna pe puterea de stat în mod flagrant. Deci eu o să dau citire declarației platformei civice și ulterior să răspundem la întrebările dumneavoastră, poate că și a celor care vor mai apărea pe parcursul conferinței noastre de presă. Platforma civică Demnitate și Adevăr constată cu îngrijorare că pe data de 8 aprilie 2015 a avut loc una din cele mai grave crime comise de la Declararea Independenței Republicii Moldova. Pe parcursul celor 24 de ani, niciun guvern nu a îndrăznit să-și asume răspunderea pentru legea bugetului. Ori, actualul guvern, care este emanația unei coaliții monstruoase din Parlament, a făcut acest lucru în cel mai cinic mod. Seara, la adăpostul întunericului, timp de câteva minute și-a asumat așa numita răspundere pentru legea fundamentală a economiei, cea a bugetului, fără a o supune unei discuții publice, fără a consulta patronatele și sindicatele, fără a permite ca organul legislativ suprem, Parlamentul, să discute și să aprobe această lege conform procedurii legislative obligatorii. Articolul 131 din Constituția Republicii Moldova fixează expres modul de adoptare a legii bugetului. Aceasta este prerogativa exclusivă a Parlamentului. Astfel, Guvernul și-a depășit atribuțiile sale de serviciu, uzurpând puterea de stat. Puterea legislativă supremă, puterea poporului, a fost substituită de către cea executivă. Pornind de la cele expuse, Platforma Civică Demnitate și Adevăr, da, cere imediat inițierea unei moțiuni de cenzură care să fie votată de către toate partidele parlamentare, inițierea unui dosar penal pentru tragerea la răspundere a tuturor celor care au votat această hotărâre de guvern, supunerea unei dezbateri publice a legii bugetului pentru anul 2015, astfel ca prevederile ei să fie în beneficiul populației și nu al clasei politice. Platforma Civică Demnitate și Adevăr cere guvernanților să nu-și acopere furtul de miliarde din sistemul bancar cu impunerea unor impozite diabolice populației. Platforma Civică Demnitate și Adevăr nu poate admite și nu va tolera asemenea practici nocive, antipopulare și deosebit de periculoase pentru democrație și statul de drept. Platforma Civică Demnitate și Adevăr trage un semnal de alarmă și atenționează guvernarea că va face apel direct la cetățenii Republicii Moldova pentru a ieși la proteste masive în vederea stopării derapajul antidemocratic, umilinței, minciunii și abuzuri. Chișinău, 9 aprilie 2015. Vreau doar un lucru să adaug, ca să înțelegem ce este legea bugetului și care este conotația acestei legi în fiecare an. Prin votarea legii bugetului, Parlamentul de fapt acordă un vot de încredere în fiecare an, la sfârșitul anului precedent, pentru anul următor. Noi avem deja o enormitate când suntem în luna aprilie și legea bugetului nu este adoptată. Și al doilea statut al legii bugetului nu este nimic altceva decât Constituția financiară a Guvernului pentru un an de zile. Adică Parlamentul dictează și impune regulile jocului pe această dimensiune, la compartimentul venitul și la compartimentul cheltuieli. Deci nu poate guvernul să se asume el să și cânte și să danseze. Aceasta este prerogativa exclusivă a Parlamentului. Dacă ceva neconcordanță, ceva întrebări, ceva de alte domenii, noi suntem la dispoziția dumneavoastră ca să vă răspundă. Eu aș vrea să adaug niște lucruri care nu sunt neapărat de economia acestui buget, ci de niște chestiuni. De ce anume au procedat așa autoritățile de Republica Moldova? Deci, faptul că au procedat în acest fel înseamnă că noi avem
un stat captiv, noi avem niște instituții nefuncționale, noi avem un parlament care de fapt stă la cheremul unor oligarhi care nu-și face datorie față de acei care l-au ales. Imaginați-vă că acest guvern nici măcar nu a avut consultări cu patronatele, cu sindicatele. Aceasta este o chestie de o gravitate enormă. Eu mi-amintesc că acum câțiva ani am fost ceva mai atent la modul în care se discută în Parlamentul României bugetul de stat și am văzut că acolo erau mii de amendamente venite de la parlamentari, pe care guvernul le accepta sau nu le accepta. Există diferite proiecte care vin din partea societății. Sunt foarte multe lucruri care trebuiau să fie discutate cu această populație, care trebuiau să fie discutate cu reprezentanții acestei populații, cu societatea civilă. Acest lucru nu s-a întâmplat și asta înseamnă foarte clar că ei ascund niște chestii. Ce ascund ei, de fapt, prin acest buget? Prin acest buget ei ascund niște taxe enorme. De exemplu, se majorează cu 50% taxa pentru drumuri. Cum poți să majorezi într-o țară în care drumurile sunt la pământ, sunt pline de gropi, în care nu s-au făcut niciun fel de investiții, să obligi populația să-ți astupe o gaură financiară pe care tot tu ai făcut-o? Acele 10 miliarde de lei care au fost scoase și au fost acoperit furtul de un miliard de la cele trei bănci, asta înseamnă că cineva și asta înseamnă cetățenii Republicii Moldova vor trebui să acopere aceste găuri negre ale oligarhiei criminale din Republica Moldova. Nu asta este soluția prin care trebuie să rezolvăm asemenea probleme. Nici modalitatea adoptată, care este la limita constituționalității, care este la limita legalității, care sfidează patronatele, sindicatele, opinia publică, societatea civilă, instituțiile internaționale și ce vreți, dar acest lucru trebuia să fie rezolvat tocmai prin restituirea acelui miliard care a fost furat de către acești indivizi și în felul acesta am fi avut un buget acoperit. În felul acesta și-a dat semnale și FMI-ul și alte instituții internaționale, noi suntem în pragul unui colaps economic în 2015 și tot jugul acestei poveri trebuie să-l poarte contribuabilul, trebuie să-l poartă cetățeanul. Iată că eu pot să fac acum ca cetățean un apel către acești conducători auto care vor trebui să plătească cu 50% mai mult pentru drumuri inexistente și să le spun să țină cont de acest lucru și data următoare, când Platforma Civică de Unitate și Adevăr va organiza un mare meeting în Chișinău, ei să ne se alăture, să vină toți acolo. De dorit să vină și cu propriile automobile. Să luăm să-i claxonăm pe acești ticăloși, să aducă banii, să-i întoarcă înapoi populației și să nu sfideze în acest mod cinic și ticăloșit opinia publică din Republica Moldova și din străinătate. Am avertizat autoritățile de Republica Moldova prin ultimul alinat în aceste declarații și le spunem foarte clar că noi vom face apel la populație să știe că este mințită. Eu am vorbit aici doar de o categorie de oameni, dar în acest buget care nu a fost dezbătut public, care a fost băgat pe ușa din spate la adăpostul Întunericului, sunt foarte multe lucruri care țin de înrobirea acestei populații prin impozite, prin taxe și prin tot ce vrei. Vom ajunge într-o bună zi să plătim taxe și pentru aerul pe care îl consumăm. Aici doar un singur gând, dar o singură conotație a acestei modalități de adoptare a legii bugetului. Guvernul este emanația, dacă să dăm crezare acestui guvern minoritar, pentru că este, așa cum spune, deci o majoritate minoritară în Parlament, care au în jur de 40%, deci ei reprezintă doar 40% din numărul total al populației. Deci, practic, ceilalți 60% nu au participat la elaborarea sau la discutarea legii bugetului. Și ei și-au asumat responsabilitatea, 15, 16, 17 miniștri, ca să vorbească în numele întregii populații. Ori acolo nu se regăsesc cei de la opoziție, de pe dreapta sau de pe stânga. Ori acolo nu se regăsesc cei care ar expune punctul de vedere al patronatelor. Ori acolo nu se regăsesc cei care ar expune punctul de vedere al sindicatelor. Ori acolo nu se regăsesc cei care ar expune punctul de vedere al societății civile.
Practic, s-a produs o crimă. Poate că mulți nu-și dau seama de această crimă, că ea nu este numai economică, dar este, ea duce în degrade, deci la un genocid al acestei populații. Dacă ați văzut declarația Băncii Europene pentru Reconstrucție și Dezvoltare, BERD-ul declară astăzi, după un studiu făcut, efectuat în Republica Moldova, că cea mai mare problemă a investitorilor în Republica Moldova este corupția. Pe orice dimensiune, o simplă conectare a energiei electrice pentru agent economic trebuie să dai bani. În plus, la ceea ce trebuie să plătești oficial. Deci, în loc să lupte cu acest flagel numit corupția, ei taxează cetățenii Republicii Moldova. Tot mai mult și mai mult. Tot mai intens și mai intens. Nu mai vorbim că totul se secretizează. Și noi astăzi, dacă expunem ceva care este secretizat, noi riscăm să fim diferiți justiției. De exemplu, au secretizat acea ședință și n-am putut să aflăm ce s-a discutat acolo, unde este miliardul. Cei cu stare la Banca de Economie, cei la BEM, deci la Banca Socială și așa mai departe. Au secretizat acele hotărâri de guvern prin care au acordat împrumutul de 10 miliarde. Au secretizat alte acte normative, încălcând legea privire la secretul de stat, care nu prevede aceste secretizări. Deci același leanc trebuie să fie tras la răspundere și diferit justiției pentru aceste secrete de stat, care nu trebuie să fie secrete de stat, fiindcă aceștia sunt banii publici. Ați făcut ceva, deci să concretizați. Da, Victoria Dobrogeanu, de investigații jurnalistice. Spuneți-mi, vă rog, poate societatea civilă să exercite presiune reală la acest subiect, mai ales că chiar acum în Parlament urmează sau deja se dezbate subiectul? Se dezbate subiectul. Acum în Parlament am urmărit un pic. Poate că această conferință de presă trebuia să fie de dimineață ca să venim cu acest subiect în prim plan. Dar în Parlament astăzi doar primul ministru ce va face? El va prezenta doar raport. Nu știu raportul. A prezentat, da. Fără discuții, fără întrebări, fără nimic. El a spus. Adică, practic, el a adus la cunoștință Parlamentul, i-a pus în fața unui fapt împlinit. Parlamentul are la dispoziție 72 de ore ca să ia o atitudine, adică să înainteze o moțiune de cenzură. Pentru a înainta moțiunea de cenzură este nevoie de o pătrime de numărul deputaților. Ori, astăzi nicio... A făcut și un calcul. Astăzi nicio fracțiune parlamentară nu are 26 de voturi, 26 de semnături. Au calculat pe faptul organizat că, să zicem, PL-ul nu va semna o moțiune cu socialiștii, nu știu ce vor face ceilalți, că mai sunt și neregimentați. Aici un calcul care nu puteau să nu-l ia în considerație ar fi faptul că Irina Vlah încă nu a plecat din Parlament și această semnătură ar putea să se regăsească pe lista lui socialiștilor. Dar dacă e să vorbim posibilitatea de presiune a societății civile, societatea civilă nu că dacă ar putea, nu așa, eu nu așa își pun întrebarea, poate sau nu poate. Dacă ea trebuie. Da. Dacă nu societate civilă, ce mai poate? Noi nu avem soluția asta. Toate instituțiile statului sunt acaparate de către acești oligarhi. Pe de altă parte, ar trebui să spunem de ce anume guvernația a procedat în acest mod. Pentru că într-o republică parlamentară o asemenea abordare este inacceptabilă. Noi suntem Republică Parlamentară. Nu suntem nici prezidențială, nici de altă ordine. De urmare, în Republica Moldova procedura ar fi fost aceasta. Doar prin Parlament. Pentru că acolo sunt reprezentanții populației. Acolo sunt întrunite și opțiunile opoziției. Pentru că foarte multe în statele lumii se ține cont. În statele civilizate ale lumii se ține cont de propunerile de amendare a anumitor articole din legea bugetului de către opoziție. Pentru că opoziția reprezintă, de multe ori reprezintă anumite zone ale țării. De ce s-a procedat în felul acesta? Pentru că Partidul Comunist nu poate vota această lege a bugetului, care de față, pentru că această lege a bugetului conține o grămadă de biluri, o grămadă de poveri, iar ei fiind un partid de stânga, nu își permit în pragul unei campanii electorale locale, nu își permit pe față, pățiș, să voteze această lege. Și atunci s-au înțeles cu cei doi parteneri minoritari de la guvernare să procedeze în acest hal, crezând că în Parlament nu vor exista aceste 26 de voturi pentru a se iniția o moțiune de cenzură. Tare ar fi bine ca în aceste clipe această moțiune de cenzură totuși să fie declanșată, astfel încât vom vedea atunci care este fața adevărată a lui Voronin
și a celorlalți ticăloși care pe față spun una, iar în realitate fac cu totul și cu totul altceva. Deci ei nu încearcă, ei nu fac nimic altceva decât încearcă astăzi să-și mintă propriul alegător. Asta face Partidul Comunist al lui Voroni. Care e plan a declarat deja ce o să facă? Eu aș spune că acest este de disperare al actualei guvernului, deoarece era clar și este clar prin toată lumea că nu are șanse de a trece Parlamentul acest proiect de buget pe anul ăsta. Ei teamă mie, și nouă cred că la toți, că acesta nu e ultimul act de disperare. Nu se știe ce ne așteaptă în viitor apropiat după sărbătorile de Paște. Alte sume de responsabilitate. Exact noi ne amintim că la sfârșitul lunii august a fost, deci guvernul precedent, guvernul Leancă, și-a asumat răspunderea pentru 12 acte normative care, de fapt, au modificat niște legi adoptate în 1998, că aceste legi au dus la furtul acelui miliard deci, de dolari prin acele modificări de asumare a răspunderii. Care este, de fapt, destinația sau ce prevede legea bugetului în varianta ei ideală? Orice lege a bugetului trebuie să găsească echilibru sau mijlocul de aur dintre impozitări, adică agenților economici, modul, capacitatea de a rezista agenților economici, deci nu pot să tunzi o oaie de două ori pe an, pentru că ea îngheață iarna, și echilibru deci acesta în raport cu protecția socială, adică cu pensii, salariile bugetarilor. Dacă nu găsești acest echilibru confortabil și pentru o parte și pentru alta, este o explozie socială. Sau dintr-o parte sau din alta. Și atât în aceste condiții, acest echilibru totalmente este distonant. Pentru că cel mai interesant este altceva. Că acest buget este în favoarea guvernanților, nu este în favoarea populației. Nici a unei părți, zicem, a celor finanțați de bugetul de stat sau celor care sunt pensionari astăzi, și nici a agenților economici prin impozitări. Ne dăm seama că, de fapt, sunt taxați toți. Taxarea de școlilor, taxarea penitenciarelor, taxarea celor care muncesc peste hotare, nu mai vorbesc de cele prevăd, deci 300 de milioane. Un deficit de 4 miliarde, deci în 32 de miliarde, eu cred că este mult prea mult, deci ca să, pentru Republica Moldova. Dar cine a creat această situație? Oligarhii tâlharii din Republica Moldova. Știți că acea garanție care a fost acordată de către guvern printr-o hotărâre secretă a guvernului Leancă, trebuia 10 miliarde să fie întoarse pe data de 27-28 martie. Știți ce s-a întâmplat? Pentru o altă hotărâre de guvern, deci a fost împins până în 1 noiembrie. Ori aceste 10 miliarde, dacă nu vin înapoi la Banca Națională, eu nu mai vorbesc că, la momentul actual, Republica Moldova are o datorie externă, are o datorie în ansamblu, deci datorie internă, datorie externă, deci 6 miliarde jumate de dolari. Acesta este mult prea mult. Acesta este, practic, colapsul Republicii Moldova. Și atât în aceste condiții, eu cred că ei nici nu mai știu ce să facă, dar acest buget tot îl adoptă pentru a se menține pe linia de plutire, pentru a putea în continuare să fure. Și să privatizeze ce a mai rămas de privatizat. Ca mai apoi să urce în avioane lor, să-și lege deci în țările lor, la casele lor, pe banii noștri. Alte întrebări mai cineva? Domnul Anton? E clar. Dumneavoastră? Pentru mine dă de limite. Eu vreau să spun că devalorizarea leului care se așteaptă imediat, el deja este, dar devalorizarea nu s-a terminat. Va reveni iarăși din nou. Vă reduce la scumpirea energiei electrice, vă reduce la scumpirea gazului și de aici rețeaua concomitent vor trage toate celelalte ramuri economiei și costurile se vor mări, vor crește asupra tuturor produselor din Moldova. Povara asupra prețurilor va fi enormă. Inflația, nu știu dacă ar putea să o mai controleze. Gaborici așa și a început, cu niște cifre date statistici, deci foarte triste, deci cu ridicarea inflației, deci și cu micșorarea produsului intern brut. Deja Banca Mondială a prezis o recesie unică cu 2% în acest an. Deși era prevăzut inițial o creștere de 2%, ori jumate. Deja recesiunea 2%. E clar, dar acesta nu e ultimul cuvânt, cred, 2%. Cred că nu mai va fi iar prevăzut. În condițiile când Republica Moldova nu face niciun pas, nici jumătate de pas, nu a făcut pe dimensiunea
reformelor, dar reforme în primul rând în justiție, pe eradicarea corupției, în Republica Moldova nu vin investiții. Cei care dau girul, care aprind lumina verde pentru investitori, sunt Banca Mondială și Fondul Monetar Internațional. La momentul actual, Republica Moldova nu are semnat acordul cu Fondul Monetar Internațional. La momentul actual, Republica Moldova nu este văzută cu ochi buni de către Banca Mondială. În aceste condiții, în condițiile când noi avem nevoie deci, de investiții majore în Republica Moldova, miza fiind doar pe vamă, pe importuri, atunci când ministrul finanțelor spune că s-a micșorat venitul în buget pentru că s-a micșorat importurile cu 20%, este ridicol să-ți construiești bugetul pe importuri. Toate țările normale își construiesc bugetul pe producere internă și pe remitențe. Deci pe asta se ține bugetul Republicii Moldova, pe importuri și pe remitențe. Și aici probabil că ar fi bine de adăugat și de spus că guvernanții vor să impoziteze și remitențele celor care vor lucra timp de 180 de zile în străinătate, deci banii care vor fi făcuți acolo, dacă nu vor fi impozitați de țara gazdă, vor fi impozitați de către Republica Moldova. Iarăși mi se pare o chestie de cinism, pentru că ei, în loc să producă mărfuri în așa fel ca să mărească exporturile, ca să creeze locuri de muncă, ca să aibă din aceste locuri de muncă să aibă deci, venituri la buget, deci ei nu fac nimic altceva decât să alunge oamenii în străinătate, iar acolo să-i biruiască. Deci să-i în sensul de bir. Că asemenea poveri fiscale pentru cetățenii de Republica Moldova, pentru contribuabil, nu mai vorbim acum și de agenții economici, care sunt, care și de data aceasta vor fi impozitați la greu și în afară de asta ei mai suportă și un alt bir, acel birul justiției corupte de Republica Moldova, că ei în fiecare, pentru a-și obține anumite drepturi, trebuie să plătească prin instanțele de judecată și în ultimă instanță pleacă de aici. Uitați-vă, spuneți-mi acum ce investitori mari au venit în ultimii 5-6 ani de când sunt ăștia la guvernare. N-a venit aproape nimeni, iar de cei plecați sunt foarte, foarte mulți. Din 2010 încoace, trendul investițiilor în Republica Moldova este în scădere. Deci în 2009 a fost în creștere, în 2010 a fost apogeul și din 2010 încoace investițiile pe termen lung, deci sunt în scădere absolută. Pentru că toți au auzit ce s-a întâmplat cu Draxel Maier, toți au auzit ce s-a întâmplat deci, cu grafic arată, investitori străini mari, deci aici în Republica Moldova. Care au fost lenșați de această guvernare ticăloșită. Exact, exact. Chiar recent, deci dacă ați văzut, un investitor din Slovenia se plânge că a fost privat de 120 de milioane de euro investiții pe care le-a făcut din 2002 încoace. În aceste condiții, credeți că alți investitori sau alți oameni de afaceri nu aud ce se întâmplă în Republica Moldova? Nu, dar eu vreau să spun altceva, ca cetățean, mă adresez lor, nu veniți aici, domnule. Nu veniți oameni de afaceri din toată lumea, nu călcați pragul Republicii Moldova atâta timp cât aceste pușlamale politice se vor afla la putere. Pentru că nu, o să veniți atunci când se va schimba această putere ticăloșită, când vor veni niște oameni normali și atunci veți putea face business. Pentru că orice investiție presupune și business. Am vrut astăzi să tragem un semnal de alarmă. Am vrut astăzi deci ca să aducem la cunoștință opinii publice și dumneavoastră, prin intermediul dumneavoastră, poziția Platformei Civice, Demnitate și Adevăr. Și cred că acest mesaj va ajunge în cât mai multe localități, la cât mai multe persoane, la cât mai mulți oameni, ca să se deștepte și să fie alături de noi atunci când vom face mobilizarea generală. Pentru că altă soluție nu avem în condițiile Republicii Moldova. Vreau să spun, presiune societății civile. S-a început deja, chiar și noi, Platforma Civică, dacă vreți să învață, reprezentanți. Ieri am fost impunat, astăzi oamenii din Raioane ne telefonează. Când o să fie următoarea adunare? Suntem sată să ieșim cu toți. Toți pe sunat din satul natal, din Soroca. Noi suntem gata tot satul și să ieșim în piața în Chișinău. Vă spun, presiunea societății civile este foarte mare, chiar și asupra noastră. Eu cred că cuțitul oamenilor a ajuns nu la vost, dar a trecut dincolo de vost. Pur și simplu, crima aceasta organizată la nivel de stat este mult prea mare. Vă mulțumim pentru atenție și vă urăm mult succes! Mulțumesc.